Pe vodă îl zărește călarea trecând, prin șiruri cu fulgerul în mână. În lături se azvârle mulțimea păgână, căci vodă o parte cărare făcând, și în urmă ei se îndeasă cu vuiet curgând o știrea română. Cu topote roibii de spaimă pe mal, rup frâiele în zbucium și saltă. Turcimea învrăjbită se rupe de-olaltă și cade mocirlă un val după val, iar fulgerul Sinan, izbit de pe cal, se închină prin baltă. Hasan, de sub poala pădurii acum, lui Mihnea-i trimite o poruncă. În spatele oștirii muntene s-aruncă, urlând ienicerii prin flinte și fum, dar pașa rămâne alături de drum, departe de lungă. Mihai zărește și alege vreo doi. Se întoarce și pleacă spre gloată, ca volbura toamnei se învârte el roată și intră în urdie ca lup între oi. Și o frânge de grabă și o bate înapoi și o vântură toată. Hasan, de mirare, e negru pământ. Nu știe de-i vis oraievei. El vede cum zboară flăcăii Sucevei. El vede gheaurul că-i suflet de vânt. Și în fața-i puterile turcilor sunt tăriile plevei. Dar iată-l, e vodă, gheaurul Mihai. Aleargă năvală nebună, împrăștie singur pe căție adună, cutreieră câmpul, tăind de pe cai. El vine spre pașă, e groază și vai că vine furtună. Stai, pașă, o vorbă de-aproape să-ți spun, că nu te-am găsit nicăieri. Dar pașa-și pierduse și capul și firea. Cu frâul pe coamă el fuge nebun, că în gheară de fiară și în gură de tun mai dulce-i pieirea. Sălbaticul vodă e în zale și în fier, și zalele-i zuruie crunte. Gigantică poartă cu polă pe frunte și vorba e tunet, răsufletul ger, iar barta din stânga îi ajunge la cer și vodă e un munte. Stai, pașă, să piară azi unul din noi, dar pașa mai tare zorește. Cu scările încoapse fugarul își lovește și gâtul îl bate cu pumnii amândoi, cu ochii de sânge, cu barba vâlvoi, el zboară și oimește. Turbanul îi cade și îl lasă căzut. Își rupe cu mâna vesmântul, că în largile ei haine se împiedică vântul și lui se pare că în loc e ținut. Aleargă de groaza pieirii bătut, mănâncă pământul și-i dârdâie dinții și galben pierit. Dar Allah din ceruri e mare și Allah îi scurtează grozava-i cărare, căci pașa-i de tabere aproape sosit. Spahiii din corturi se îndeasă grăbit să-i deie scăpare. Și în ceasul acela, Hasan a jurat să zacă de spaimă o lună. Văzut au și beii că fuga e bună și bietului pașă dreptate i-au dat, căci vădă gheaurul în toți a băgat o groază nebună.